Salutare, dragilor! Bine ați venit la podcastul nostru, unde discutăm despre subiecte importante, dar uneori evitate. Astăzi vorbim despre un subiect care provoacă multe controverse: educația sexuală în școli. Este un subiect necesar sau un pericol? Ajută tinerii să ia decizii informate sau le influențează negativ comportamentul? În acest episod vom demonta mituri, vom analiza realitatea și vom vedea ce spun studiile. Hai să începem! Ce este educația sexuală? Educația sexuală nu înseamnă doar discuții despre sex. Înseamnă sănătate, responsabilitate, prevenție și consimțământ. Include subiecte precum: cum funcționează corpul uman, relațiile sănătoase și respectul reciproc, prevenirea bolilor cu transmitere sexuală, metodele contraceptive și planificarea familială, consimțământul și respectul în relații. Practic, educația sexuală nu înseamnă încurajarea sexului, ci informarea corectă pentru ca tinerii să nu-și ia informațiile din surse nesigure, cum ar fi internetul sau prietenii. Ce se întâmplă în lipsa educației sexuale? Mulți părinți și profesori evită acest subiect, considerându-l nepotrivit. Dar ce se întâmplă când tinerii nu primesc informațiile corecte? Sarcini la vârste fragede. Adolescenții care nu au acces la educație sexuală au un risc mult mai mare de a deveni părinți prematur. Bolile cu transmitere sexuală. Lipsa informării duce la comportamente riscante. Relații toxice și abuz. Fără educație despre consimțământ, mulți tineri nu știu să recunoască abuzul emoțional sau fizic. Un studiu realizat în mai multe țări arată că țările cu educație sexuală în școli au rate mai mici de sarcini nedorite comparativ cu cele care evită acest subiect. Mituri și adevăruri despre educația sexuală. Mit. Dacă vorbim despre sex, adolescenții vor începe mai devreme viața sexuală. Adevăr. Studiile arată că adolescenții informați își încep viața sexuală mai târziu și sunt mai responsabili. Mit. Școala nu trebuie să înlocuiască părinții în aceste discuții. Adevăr. Corect, dar realitatea este că mulți părinți evită aceste discuții, iar copiii ajung să caute informații în locuri greșite. Mit. Contraceptivele sunt o soluție rea. Adevăr. Contraceptivele nu încurajează sexul, ci previn sarcinile nedorite și protejează sănătatea. Cum ar trebui predată educația sexuală? Educația sexuală nu trebuie să fie doar despre sex, ci despre relații, sănătate și responsabilitate. Ideal ar trebui să includă discuții adaptate vârstei. Nu vorbim despre aceleași lucruri la 10 ani și la 16 ani. Profesorii pregătiți. Nu orice profesor poate discuta despre acest subiect. E nevoie de specialiști. Colaborare cu părinții. Școala și familia ar trebui să lucreze împreună. Ce spun tinerii despre educația sexuală? Am întrebat câțiva adolescenți ce cred despre educația sexuală în școli, iar răspunsurile au fost surprinzătoare. Unii au spus că este inexistentă sau prea superficială, iar alții că s-au informat singuri de pe internet. Un răspuns interesant a fost: am aflat mai multe despre sex de pe TikTok decât de la școală și nu sunt sigur că tot ce am aflat e corect. Acest lucru ne arată clar că tinerii au nevoie de informație corectă, astfel vor căuta răspunsuri în locuri greșite. Concluzie. Educația sexuală nu înseamnă promovarea sexului, ci promovarea responsabilității, sănătății și siguranței. E mai bine ca tinerii să fie informați corect decât să învețe prin greșeli care le pot afecta viața. Voi ce părere aveți? Credeți că ar trebui să existe educație sexuală obligatorie în școli sau ar trebui să rămână responsabilitatea părinților? Lăsați un comentariu, dați un like și abonați-vă pentru mai multe discuții pe subiecte importante. Până data viitoare, aveți grijă de voi și fiți informați!